București. Gata. Ia uitați cine a venit aici, patroană. Salutare, cine? Salutare, prieteni. Cine e patroană? Raiffeisen. Cine? Raiffeisen. Raiffeisen? Da. E cântărețul tău, solistul da. Tău, da? Solista mea și Marinela. Și Marinela e. Bună seara, Marinela. Suntem un pic obosiți că venim da? De la un eveniment. Dar vine și... prin el să vină călduri. Da, auzi, de ce n-ați luat-o și pe patrona la eveniment? Că trebuia să o luați. De acum colo s-ar putea să o luăm. De unde ați fost la eveniment? De acum colo s-ar putea. Aici, nu știu cum se numește. La un botez aici, în Straia. La cine? Auzi, patrona. Dar la eveniment? Ce la eveniment? Ea spune. Ce viliment? Nu știu ce la viliment. Eu nu știu ce-i viliment. Au! Dar mi-a rupt spatele. Unde s-au omor? Lasă-mi, vină. Cine? Luci. Ce nu-i place? Marcel Pavel ăla. Și Leo, de ce să-i spui tu cum pune? Să face câteva melodii, ori manele, ori cu noi împreună, înțelegi? Cum să nu? Ia spune patronul, îți adunează puțin melodia care a cântat-o fata. Hai Laura, zi-o. Laura Biva. Laura Biva. Cum cheamă? Laura Biva. Are el casetele, cântă ca Marcel Pavel. Deci chiar patrona are o cântăreață nouă. Și cum o cheamă, Laura? Laura Biva. Laura Biva? Da, el se diuri, cântă. Da? Dar cum o cheamă? Și ce muzică cântă? Ce manele sau? Păi nu zici tu că tu știi ca cine? Deci acum să zice opere. Mie nu-mi place opere. Ție nu-mi place simt. Adică dacă cum cine e că ușoară? Muzică ușoară nu ne place. Pe care? Că opera de alea? Dar noi țiganii nu ne place. Ne place banatul, ne place manelele, muzicile ăștia populare. Apă de măcelar. Dar și e și țigănești. Un vei mai bine țigănești atât. Da? Da. Foarte bine, patrona. Nu, că are o melodie foarte frumoasă care o să cântați împreună. Mâncați și mă, vă tai o felie de râdă. O felie de râdă. Așa, patrona, vezi? Eu sunt păpușa ta, da? Vă place rău ce am făcut aici, patrona. Eu să fac curățenie, eu să fac mâncare, că os. El are femei numai rușine, să spun. El n-aduce una gospodină pe aici. Ce e, patrona, ți-o aduc pe cine? Pe unde am acum pe cine? Păi zi, să-ți aduc femeie de serviciu sau ce vrei? Menajeră să iau de nevastă eu, așa vrei? Ia-ți o muiere. Să iau muiere, păi să iau muiere, dar nu muncește. Păi cum, să o țin numai în pat? Păi dacă nu muncește... Păi ce muiere e aia să o țin numai în pat? Alin, ce face, Mihaela? Sunt acasă. Ce zi, patroană, despre bine, muzică? Fiți bine, trebuie... Nu să rămăcați cu mătușii de mea? Unde să ai copiii pe tunii, sunt fric, să le înveți să cânt. Ai văzut ce-a învățat că la mea pe curte Ionul și Dolonescu? Copiii și fata și copiii. Da. A rămas paftă când am văzut pe filmare. Ai văzut? Da. Aia aducea vocea lui bunică sa. Mamă, duce steagul sus, părinții lor. Să vezi și ăștia ai noștri ce cântare și ei la ăsta, dătură la producător. Da? Să dă și ei să facă lăutari, să dă și Alex și eu. Și Leonardo, să vezi ce făcea cel figuri. Da, știi ceva? Patrona chiar crede că ia, o să facă la pune pe televizor fata să o vadă Raiffeisen. Pune CD-urile ei care cântă. Iar m-am filmat toată ziua. Ia, bă, da. Toată ziua ne-a filmat. Ia, tași, patrona. Oprește și gură, să vorbim. Tași, patrona, lasă puțin să terminăm vlogul și după aia vorbim. Canalul de YouTube le-au de la Strehaia. Asta la Alin a mâncat 5-600 de milioane care făceam treabă cu ei. Da, și nu filma. Ce? Dilota, orice pașerol, la Alino. Venea fete frumoase, cu curge, cu silicoane, cu... Dilima orice pașerol, cu acâierul. Cum adică patrona, că nu înțeleg? Că auzi și eu, suțeu odată. Păi și care-i treaba? Deci ce te interesează nu pe tine? Nu e nicio treabă, dar e treaba că mâncați banii 600 de milioane. Și unde sunt? Ai tăi 600 de milioane da. Sunt? Păi serios? Nu e treaba de aia, e treaba de bani. Pe ce e treaba de bani? Erau banii tăi? Auzi, bă, David, ce face bunicul tău, străbunic. Care e David? A, David, aici ești. Vii, David, și tu aici să te mai pe vlog. Uite, fie ne-ți-a cântat ea. O cântat ea? Și patru ani. Libertatea o idee,
să plătea și coni de mor. Am și cu banii de pe lână, mai am tată. Melodia asta o să o facă. O faceți melodia asta, Raimond. Ia aia veche. Ia-mi o vilă la oraș. Asta avea patrona, patrona. La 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 la. Băi, prieteni, patroana e cântăreață. Să-mi plătești coalile, mă. Am șeful banii de pe toaș. Ia-mi o vilă la oraș, mă. Stai, patroana, așa puțin. Am șeful banii de pe rână. Mai am tată și o mașină. De patroana, o mașină Daci. Sunt mai mulțoi lui la film. Asta e fata, Laura Mi. Laura Mi. Uite asta cu mămăliga Brânzanii, s-o facem iară. Asta prinde la punct. E cea mai tare. Asta o scoatem acum, mămăliga Brânzanii. De capătă băcerar, acum scoatem mămăliga Brânzanii asta. Asta o să facem acum pentru pa... Asta mai știe ce mă țigănesc. Și cu aia poate să ai la cată banta. Și mămăliga Brânzanii. Ciocărel. Da. Ciocărele Brânzanii. Da, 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 cântă mai... Pentru că tu o tragi pe partea românească, ea trage pe partea țigănească. Ai înțeles și-o să prindă bine la public, patroane? Da, intre și partea. Patroane, ea cântă să audă și Raimond cu mămălica Brânzanii. La ta, singurul, numai nu. Bună, Cai. Auzi și pe eu, mână cai. Mână cai, zic eu, durmă la bagă. Să văd ce știu eu, că nu știu nici eu. Te lasă. Mulțumim, patroane, Doamne, ajută. Solista alu patroana, de acum încolo o să cânte numai la orice petrecere. Să mă mania. Da. Să mă dau aproape, că nu știu nici eu. Da, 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 Cine? Și am văzut cuvinte în țigăne, știi? Da, i-am făcut actă sau... Ia, asta ție ia. Ce? Două contacte sau ia. O știu de mult, 15 ani. Ați făcut asta? Din adică ți-ai pus? Nu, nu. Vezi, mai cântă mai mult spre ușoară. Exact de Natal! Da, e mișto, mișto. Pe lângă, e de la Severin. Da, da, da. A fost la... Deci asta, la Britania, acolo asta mult. Păi da, dar vocea ta e prea subțire, cum când zic-o. Să-ți explicam, m-am venit de obicei, dar... Ai înțeles? Că mă întreb eu. Patroană, da. Zici și lui Rehor că eu vreau să fac nunta, să vină și Rehor să cânte. Puta, unde e muierea? Cu cine faci nunta? Cu... Păi nu venim, contează. Venim, dar care-i mireasa? Cu maniturile, cu ăștia. Nu contează mireasa, nu știu unde e mireasa, fără mireasă. Fără mireasă? Da. Doamne ferește, cu cine faci? Păi patron. Cu bărbat. Băi, leule, ia taci. Băi,
David, n-abia și-am gălăt, că de-o ai patroană, eu trebuie să șochez lumea. Deci că lumea la noi aici în țară, e vorba cu TikTok-ul la mine, vreau să-i, vreau pe ăștia de pe TikTok să-i dau peste cap. La Vrăjeală fac nunta la mișto, să mă sor, fac cu Anca nunta. Dacă fac cu Anca, ne nebunit toată lumea. Da, și par banii cu ea. Dragii noștri, în viitor o să avem niște piese făcute alături de domnul Leo, colaborare. Alături de patroana, mai bine spus. Eu sunt doar impresarul. Da. El e ca Cabursuc. Da. Ca cine sunt patroană? Cabursuc, impresarul. Eu sunt impresarul Cabursuc. Da. Vezi că te aude Bursuc și se supără. Că de ce fură meseria? Păi faci și tu. Acum să faci. Păi trebuia să fac cu el patroana cu 20 de ani. Păi de ce n-ai făcut când erai tânăr cu el să fii umbrat? Păi n-am făcut, mă, patroană. Să fii galben unde le-ai mâncat, să fii le băgat cu el în... În apațile asta de mod. N-a spus tatăl tău să bagi în muzică, să bagi muzică. Ba, da. Că tatăl tău a zis, bagă tu tatăl niște galbeni în muzică. Dar l-ai băgat, l-ai vestit în buză și în, și în silicone. Băi, prieteni, da, deci pe bune. Deci, băi, prieteni, deci cu patroana... Avem una blondă. Cu patroana nu se poate așa ceva, deci pe bune cine? Chiar e... Să filmăm cu una blondă în mașină, unde e? Cine? Leo. Uh-huh. Unde e filmat cu una blondă? Care așa am văzut, niște TikTok-uri. Când? Era una frumoasă, avea corpul frumos. Păi când, nu acum. Și mai era Badelina. Una stăvară care a zis că, domne, ea e fata, nu știu ce, să te ia lângă tine. Una brunetă. Adelina, Adelina, blondă. Hai de cât atât de ea, mă, cum nu. Nu știi că mi-ai făcut un clip pentru ea? Da, da, da. Da. Nu aia, nu mai e. Unde e acum? Aia s-a dus, nu m-a lăsat patroana să o iau pe aia. Aia nu e bună, a rămas cu... Mă las patronul să iau pe aia, pe Adelina. Am zis să iei, dar de ce mai luat? Mă, tache, unde sunt copiii ăștia? Aici. Haideți cu mine, hai să vă bă să faceți muncă. Hai, bă, veniți încoace. Trebuie să vedem cu sapa. Nu, mă, vină încoace, veniți să vă văd. Hai, veniți încoace. Să veniți în fiecare dimineață, să luați coșul de la mine din cameră și să mergeți afară să-l aruncați în coșul mare. Gelemuel. Nu pe bune, hai. E coșul, luați coșul. Mă punem în lapă, ne pun tu la treabă. Deschideți ușa că vă punem la treabă. Ne vrem să ne ducem cu noi de decât să ne vrem să facem videoclipul. A, să facem și noi bani. Că tu nu mai vrem în lapă. Îmi vrem coșul de la mine. Hai să nu cazi. Hai că te iau pe sus, ca verde. Oh, nu, lasă nu cadă, Leonardo, să nu alunece. Cine să cadă, mă? Gâscanilor. Voi v-ați făcut pe mine sau eu v-am făcut pe voi? Știi că voi sunteți nepoții mei și eu v-am făcut. Dacă nu făceam pe ursul ăsta, nu era. Ia uite mai aici. Aruncat coșul. Păi dar ce coș e ăsta? Ai, și ăsta înăuntru, dar uite, trebuie spălat acum. Ăla trebuie, da, un pic. Eu nu îl spăl. Hai, luați, spălați-l și voi. Lasă că îl spăl eu la aia. Lasă, la... hai, spălați-l și voi. Nu, dă-n coș. Trebuie dus la pompă. Clătit un pic. La care pompă să mă? Gata, hai. La care pompă? Ia vină-o tacă. Băi! Copii, vedeți și voi de la mine din mână. Uite, așa m-am dus. Băi, ca să bată minte. Că dacă spală și el un coș, ce crezi că e problemă? Ia veniți în coace, să mă lăsați să spălați și voi. Hai veniți în coace, băi, nepoților, unde sunt? S-au dus în casă. S-au dus în casă. Bagă aici și dă-te la o parte, ca să mă apreci mine pe el, ca să mai apreci. Așa, lasă-l cu presiune. Mai de tot, stai, lasă-l. Mă ajut tu așa. Păi să se ducă cu noi ora din el. Se duce, dar ia uite-i pe ăștia, au venit chiar. Veniți să învățați și voi coșul. David, gata, duceți-vă în casă. Iar pe Leonardo, du-l în casă. Leo, te provoc în gala Elisef. Hai. Voi zic până gata. Gata, Leonardo. Voi zic Leo banii de la palinii.
Gata? Da. Gata, tacă, hai. Stai și mai dăm o dată. Gata? Uite. Acum e, pune și mie coșul, te rog frumos, în casă. Îl pun acolo în cameră, nu? Da. Stai puțin ca să... Hai pe aici, pe lângă, pe unde e patroanca. Gata. Gata. Trebuie să iau telefonul. Mai e și telefonul, lasă-l n-ai de telefon. N-am folie pe el, că deci, pe bune. Dacă cade, se face praf. Ce mai enerva copiii ăștia, mă, prieteni. Hai, hai, mă, du-te. Să nu cade. Nu te duci de câine? A, nu, că e prietenul meu, Cripto. E ăla de îi dau să mănânce. Cristofor. E Cripto ăla de ștergea cu labele, băgeam iarna. Ăla e. Bă, ce căutați acolo, mă? Mă, ce căutați aici? Ia, mă, ce ai luat? Eu mă duc, pa. Vreau să-ți fură... Bă, ia să faci aia împuzurare. Bă, am banii mei, iau. A lăpădat hainele tale pe rampă, să te aduce să le ai de pe rampă, că să murdărim. Acum? Natați, cine? Păi și de ce? Că l-a lăsat mama, patroană. Să-ți pare rău de el, că e fără mamă. Ne pare rău de el, uite, îi lăsăm copiii să se joace cu el, David ăsta, dar ăsta nu merită nimic. Nu merită. Merită să meargă la Mex. Ce merită? Bă, la... Na... Vrei? Hai! Nu. Vrei să zic ai... Bă, David, du-te la tine cu el. Haide din gură, patroană, alo, patroană, da. Cu și tu ce ai adus hainele și le-ai lăsat aici? Nu mai vorbea așa cu străbunica, că în jur pe vlog acum. Bă, ia hainele astea și dă-le afară la străbunica ta, hai. Din astea faci. Hai, luați hainele. Ia hainele și dați-le afară. Patroană, oh, patroană. Unde-i patroană? Nu mai vorbea așa. Tache, vino tu și ia hainele, vino cu acea patroană. Unde mi-ai lăsat hainele acolo? Că eu nu vreau să stea hainele pe canapea. Le adună tate, frate. Uite acolo, că dură jos. Pula!